Stimați prieteni, situație fără precedent aici din nou. Câteva clipe în urmă s-a încercat a fi forțați oamenii noștri de acolo. Un cort a fost deteriorat, după cum puteți vedea. Au încercat să intervină în forță, au înconjurat din nou femei și oameni neînarmați. Acest regim dictatorial, acest regim nerecunoscut, acest regim criminal din regiunea separatistă Transnistria se comportă în cel mai brutal și barbar mod posibil, încălcând flagrant toate tratatele internaționale și având cel mai barbar comportament posibil. Dimineața au lovit pâinea și apa cu picioarele, nu le-au permis oamenilor să meargă la WC și cel mai grav lucru, ne-au ținut și ne țin în continuare ostatici aici, pentru că nu vor să ne dea un document din care să reiasă foarte clar că nu se permite din punctul lor de vedere intrarea în autoproclamata regiune nistreană. Ei vor să plecăm doar în baza declarațiilor și cuvintelor lor. Acest lucru nu se va întâmpla, pentru că cuvintele nu pot fi combătute în instanțele de judecată și nici la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. În partea cealaltă, după cum puteți vedea, în fața autocarului, sunt peste 300.000 de moldoveni cu drept de vot care au tot dreptul să fie informați corect, să știe despre existența partidelor politice din Republica Moldova, despre programul politic al acestora, pentru a participa la alegeri într-un mod deschis, liber și bine informat, astfel încât votul lor să fie nu cumpărat de Dodon și Voronin, dar să fie un vot asumat și unul reprezentativ. În continuare vom face un live aici împreună cu colegii și vă îndemn să ne urmăriți. În Bostan, vă rog. Nu, hai acum. Hai să începem. Okay. Я luăm. Hai că nu e o problemă, dar să pregătești mai... Hai. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bună ziua, stimați reprezentanți ai mass media! Din păcate, prea puțini, deși ar trebui să fie aici dolul, dar plin de camere de luat vederi, pentru că se întâmplă evenimente fără precedent în Republica Moldova. Este pentru prima dată când un concurent electoral încearcă să vină pe partea cealaltă a râului Nistru, în partea stângă a râului Nistru, acolo unde avem peste 300.000 de cetățeni cu drept de vot. Nu așa cum vor să ne obișnuiască ei cu voturi cumpărate pentru Vladimir Voronin sau pentru Igor Dodon, dar voturi asumate, deschise, voturi înțelepte din care să reiasă foarte clar că oamenii au avut acces la informație, au avut acces la programele politice ale partidelor din Republica Moldova și este pentru prima dată când gardiștii au ajuns să aibă un autocar a unui concurent electoral pe teritoriul acestui post de control. Vreau să refac foarte succint filmul sau istorioara noastră de aflare aici. Ieri, la orele 15:00, cu acest autocar aur, Votează Aur, Alege România, ne-am apropiat de acest punct de control. Gardiștii ne-au făcut semn și indicație să intrăm și să parcăm exact acolo unde este și astăzi acest autocar. Nu s-a clintit niciun centimetru din loc. Ne-am conformat cerințelor acestora, chiar dacă nu suntem ferm convinși că acestea sunt unele legale. Ne-au cerut să prezentăm acte de identitate, fapt pe care le-am făcut, și ne-au spus să așteptăm răspunsul dumnealor. Dacă inițial ne-au spus că îndată vor fi procesate actele noastre, atunci în jumătate de oră ne-au spus foarte clar că nu vom fi lăsați să trecem, pentru că dumnealor, atenție, nu permit desfășurarea de campanie electorală sau de agitație electorală dincolo de acest post de control.
Am ținut să le spunem că acest lucru este ilegal și nu suntem de acord cu această interdicție abuzivă și solicităm ca refuzul să ne fie prezentat în formă scrisă. Instant, dumnealor ne-au spus că nu ne vor prezenta acest refuz în formă scrisă pentru că sunt conștienți că îl vom ataca și contesta în instanțele de judecată, în special la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Iar dumnealor nu își doresc un nou scandal internațional în privința regiunii separatiste Transnistria, întreținut artificial de Federația Rusă pentru a ține captivă Republica Moldova și pentru a nu permite apropierea de România sau apropierea de Uniunea Europeană. Am declarat foarte clar că vom desfășura o acțiune de protest spontan și vom dormi aici atâta timp până când ei nu vor ceda și nu vor da această interdicție în formă scrisă pentru ca să o putem combate în instituțiile legale internaționale. Noaptea gardiștii ne-au înconjurat, au profitat de faptul că nu au aprins aici lumina în încercarea lor de a stăvili sau de a alunga aceste elemente nedorite pentru ei și atât de râvnite de noi pentru democrație și pentru libertate. Datorită forțelor de ordine din Republica Moldova și a poliției, cărora le suntem recunoscători aici, nu domnului Voicu, pentru că domnul Voicu nu este aici și nici nu a vrut să vină, mai mari guvernanți se prefac că nu se întâmplă nimic aici în regiunea separatistă Transnistria, dar acești bravi polițiști au stat toată noaptea alături de noi și nu au închis un ochi pentru ca nouă să nu ne se întâmple nimic, ca să nu fim maltratați, ca să nu fim sechestrați, așa cum s-a mai întâmplat aici, în această zonă nerecunoscută de nimeni, dar controlată de către gardiștii transnistreni. Dimineața în zori, pe la orele 5, s-a încercat o dispersare a protestului. Dumnealor, într-un mod brutal, au împins în afară câțiva participanți la protest, inclusiv și-au permis să bruscheze membrii ai corpului diplomatic, parlamentari din România. Chiar dacă știau prea bine acest lucru, oamenii aveau pașaportul în mână, pașaportul diplomatic, dumnealor au scădat orice lege și orice tratat internațional. Ulterior, barbarismul a ajuns la cote maxime, nu au permis oamenilor să primească apă sau hrană, dar nici nu le-au permis să meargă cel puțin la WC pentru a-și realiza necesitățile fiziologice care fac parte din minimul demnității umane. După ce le-am spus foarte clar că acest lucru este similar cu fascismul și este încălcarea oricărui bun simț, oricărei demnități umane, a apărut aici un domn care a devenit puțin mai loial și le-a permis cel puțin oamenilor să primească apă. Dar nu înainte ca proviziile pe care le aruncam noi peste ei, pentru că nu aveam cum să le transmitem altfel, au fost lovite cu picioarele. Deci este pentru prima dată când am reușit să filmăm cum separatiștii transnistreni lovesc pâinea și apa cu piciorul. Probabil și pâinea și apa sunt deja dușmanii lor aici și scopul scuză mijloacele pentru ei, astfel încât de dragul de a ne stăvili, de a ne alunga de aici, sunt gata să ne țină flămânzi, sunt gata să ne țină în arșiță, fără apă, fără hrană, fără WC-uri, fără un minim al demnității umane. Epopeea putea lua sfârșit foarte repede. Exact în această clipă, dacă ei și-ar asuma să elibereze un document pe care să fie scris foarte clar că acești gardiști ne interzic intrarea dincolo de acest punct de control. Ei nu vor să se asume acest lucru pentru că sunt conștienți de faptul că vor apărea consecințe juridice. Tocmai de asta își ascund fețele, tocmai de asta nu vor să se legitimeze, nu au însemne distinctive și nici nu vor să dea niciun fel de acte sau documente confirmative în acest sens. Noi, AUR, Alianța pentru Unirea Românilor, suntem aici pentru că ne pasă de moldoveni, pentru că nu facem distinție dintre moldovenii de dreapta și de stânga Nistrului, pentru că fiecare cetățean al Republicii Moldova trebuie să știe că candidații la funcție de deputat în Parlamentul Republicii Moldova sunt obligați să lupte pentru drepturile și libertățile lor, sunt obligați să apere democrația și drepturile omului și tocmai pentru asta suntem aici, pentru că dincolo avem 300.000 de cetățeni ai Republicii Moldova cu drept de vot, drepturile și libertățile cărora sunt violate în fiecare zi de acest regim nedrept. Am să pasez acest microfon colegului meu, Valeriu Munteanu, care va veni și cu mai multe detalii. Iubiți frați și surori, cei care ne auziți și cei care ne priviți, cei care ne priviți acum sau mai târziu din Republica Moldova, din partea liberă a Republicii Moldova, dar și din partea ocupată a Republicii Moldova, dar și cei care ne priviți din diaspora. Noi am venit la Tighina cu gânduri bune.
Noi am venit la Tighina cu inimă curată, noi am venit să propovăduim adevărul, am venit să vorbim despre Uniunea Europeană, despre România, despre o viață mai bună pentru toți și pentru fiecare, pentru polițiștii noștri dragi, pentru oamenii simpli, inclusiv pentru cei din spatele nostru care sunt prizonieri ai unui sistem dictatorial, a unui sistem care își are rădăcina la Moscova. Oamenii care sunt în spatele nostru și care nu sunt din Federația Rusă au putut să avem un dialog aproape normal. Pentru că acești oameni știu foarte exact că mâine ne-am putea întâlni la o nuntă la Chișinău sau la cumpărături la magazin sau în altă parte. Și au păstrat o anumită limită în dialog și în acțiune. Cei mai feroce s-au dovedit a fi mercenari aduși din Federația Rusă, care nu au mamă și nu au tată aici în Republica Moldova și care nu dau doi bani pe noi și pe dumneavoastră, pe cei care sunteți aici și pe cei care sunteți la Tiraspol, la Tighina, la Râbniță, la Slobozia sau în altă parte. Frați și surori, vă invităm să veniți alături de noi, vă invităm să veniți alături de Alianța pentru Unirea Românilor, pentru ca să aveți pensii mai mari, pentru ca să aveți salarii mai mari, pentru ca să aveți liberă circulație și să vă simțiți în securitate. În toată viața mea nu am simțit o insecuritate mai mare decât în aceste 20 de ore de când suntem sechestrați aici la Varnița Tighina. Iar colegii care sunt în spatele nostru și pe care îi rog să dea glas ca să-i auzim, trăiască, trăiască, trăiască și florească Moldova, Ardealul și țara românească, trăiască, trăiască, trăiască și florească Moldova, Ardealul și țara românească. Acești colegi sunt cu adevărat ostatici, pentru că astăzi li s-a permis să meargă la baie și să-și spele mâinile exact în regim de ostatici. Existau teroriști care i-au sequestrat și le permiteau unul câte unul să meargă. Dacă acest tablou nu este așa, atunci noi le solicităm să elibereze și să poată decide dumnealor când merg la baie, când nu merg la baie, când se urcă din autocar și când coboară din autocar. Nu ne-am dorit nimic altceva decât să mergem cu pace și cu liniște să vorbim cu oamenii noștri din Tighina și din Tiraspol. Și le-am promis acestor oameni că vom întreba cetățeanul dacă are cetățenia Republicii Moldova, după care vom începe un dialog. Nu vom aborda niciodată un cetățean care nu are și cetățenia Republicii Moldova, respectând profund spiritul legii Republicii Moldova, care ne obligă să facem agitație doar pentru cetățenii Republicii Moldova, ori spunea și domnul Bilețchi, și este un adevăr care nu poate fi combătut de nimeni. Avem în stânga Nistrului și la Tighina peste 300.000 de oameni care sunt dornici de adevăr, care sunt ținuți în întuneric și care și ei merită o viață mai bună. Iar pentru ca să aibă o viață mai bună, trebuie să începem de la dialog. Acolo unde nu există dialog, acolo unde nu există informație și unde suntem confundați până la gât în dezinformare, acolo apare ură, acolo apare dezinformare, acolo apare deznădejde, sărăcie și mizerie. Noi vrem să ne luptăm pentru toți românii. Alianța pentru Unirea Românilor este un partid al tuturor românilor, de la Nistru până la Tisa și de la Tiraspol până la Timișoara. Și o să ne batem pentru toți românii în egală măsură. Astăzi aici, mâine în altă parte. Nu am venit să provocăm, nu am venit să sfidăm absolut niciun fel de lege. Respectăm întru totul legislația Republicii Moldova și tratatele internaționale la care Republica Moldova face parte, inclusiv pe acest subiect. Ori acordul de la 1992, semnat după agresiune, după războiul ruso-moldovenesc, la punctul 5 spune foarte clar că părțile se obligă să asigure libera circulație a persoanelor, a mărfurilor și a serviciilor. Iată un exemplu cras când acest articol nu funcționează, iar din păcate observatorii internaționali și pacificatorii, unde am văzut și ieri că reprezentantul Federației Ruse a luat și ea în continuare partea separatiștilor, nu funcționează. Chiar dacă cei de la Biroul de Integrare mănâncă anual din banii cetățenilor 10 de milioane de lei
și se îngrașă în acest sens. Și chiar dacă avem structuri dedicate în acest sens, nimic nu funcționează. Nu am văzut în ultimele 20 de ore să coboare nimeni din mașinile luxoase ale celor de la birou de integrare să vină aici. N-am văzut pe nimeni altcineva în care să ne spună, cel puțin să ne spună, domnilor, nu aveți dreptate sau aveți dreptate și vrem să vă ajutăm. Se acoperă cu campania electorală, se acoperă cu partidele care i-au delegat, se acoperă cu jumătățile de măsură și prin asta acoperă în continuare separatismul care ne separă. Nu avem nimic împotrivă cu acești oameni. Vreau să vă spun acest lucru în față, colegi, când o să ne întâlnim cu dumneavoastră în Chișinău. Nu avem absolut nicio problemă cu voi, cu copiii voștri, cu mamele și cu tații voștri. Noi când ne întâlnim, ne salutăm pe stradă și vă cunosc și ne cunoașteți ochii și atunci când o să ne intersectăm prin Chișinău sau prin altă parte, mie nu o să-mi fie rușine să vă salut. Noi am venit cu gânduri bune și vom pleca de aici cu gânduri bune. Această dezinformare care au fost hrăniți oamenii noștri în stânga Nistrului timp de 30 de ani, că noi unioniștii am fi fasciști, că am fi balauri și altceva, au fost minciuni. Minciuni, din păcate, în care ați crescut mulți dintre dumneavoastră. Lăsați aceste chingi ideologice, lăsați aceste lucruri care vă stau în fața ochilor și priviți adevărul în ochi. Adevărul este către Republica Moldova, România, NATO și UE. Acolo ne așteaptă toți frații. Așa să ne ajute Dumnezeu. Bună ziua, dragi români, bună ziua, fraților, indiferent cum v-ați numi, moldoveni sau români, facem parte din națiunea română și România este de la Nistru până la Tisa. Sunt foarte revoltat astăzi în calitate de cetățean al Republicii Moldova, dar și în calitate de parlamentar al României, să fiu restricționat la Prut, pe pământul la Nistru, pe pământul strămoșilor noștri. Cum a spus și colegii mei, noi avem un acord și conform articolul 5, libera circulație pe Nistru este de ambele părți. Acești oameni care vedeți, omuleții verzi, nu sunt nimeni altcineva decât mercenarii Rusiei, cetățenii ai Federației Rusiei care nu au epoleți pe uniforme și acești oameni nu respectă dreptul internațional, la fel cum Rusia nu respectă dreptul internațional și calcă în picioare prin armata rusă atât teritoriul Republicii Moldova, cât și teritoriul Georgiei, cât și teritoriul Ucrainei. Acum o săptămână NATO a cerut imperios Rusiei să scoată, să retragă armata rusă afară de pe teritoriul Republicii Moldova, a Georgiei și a Ucrainei. Eu, în calitate de parlamentar, împreună cu ceilalți 3 colegi ai mei, parlamentari în Parlamentul României, vom cere neîncetat pe toate căile diplomatice ca Rusia lui Putin să-și retragă forțele de ocupație și forțele militare și paramilitare din Republica Moldova. Vom menține sancțiunile Rusiei în calitate de partener european și dacă va trebui vom dubla sancțiunile Rusiei în calitate de partener NATO și UE. De asta vă îndemn, fraților, să vă treziți. E timpul să ne apărăm pământul nostru. E timpul să ne deschidem ochii. Clasa politică de Republica Moldova nu a făcut nimic în ultimii 30 de ani. S-au făcut că nu văd. Singurii noi am fost cei care am avut tupeul și curajul să încercăm să facem o campanie electorală pentru alegeri anticipate aici la Tighina, unde sunt mai mult de jumătate cetățenii Republicii Moldova și cetățeni moldoveni. Avem tot dreptul și ei au tot dreptul ca să cunoască programul electoral a tuturor partidelor din Republica Moldova. Mai ales că împreună cu Krasnoselski, Dodon, anii trecuți a negociat deschiderea secțiilor de votare și biroul central, CEC-ul, a deschis mai multe secții de votare acolo. Cum putem să lăsăm să voteze frații noștri de pe Nistru dacă ei nu sunt informați? De aceea vă îndemn și tragem un semnal de alarmă. Trebuie să luptăm pentru pământul nostru și să transmitem mesajul, să informăm fiecare cetățean Republicii Moldova. Moldova este un stat independent, indivizibil și suveran.
Vrea sau nu vrea Rusia. Așa să ne aduce Dumnezeu. Noi, AUR, suntem cu regret aici unica formațiune politică care se pare realmente nu recunoaște hotarul nedrept dintre Republica Moldova și Republica Moldova. Altfel nu pot explica faptul că aici lipsesc cu desăvârșire reprezentanții altor formațiuni politice, altfel nu pot să-mi explic faptul că celelalte formațiuni politice nu vin să informeze cetățenii Republicii Moldova aflați aici în captivitate. Gesturile sunt mai mult decât grăitoare în acest sens. În momentul în care spui că nu recunoști Republica autoproclamată și nerecunoscută nistriană, dar nu întreprinzi nicio acțiune în acest sens pentru a demonstra prin faptă, nu prin vorbă, acest lucru, înseamnă că practic asistăm la o acceptare tacită a existenței lor. AUR este partidul care face ceea ce promite și promite ceea ce face. Nu suntem deloc fricoși, nu suntem deloc lași, nu suntem deloc ticăloși să vă spunem că este în regulă, că o să facem vremuri bune, că o să depășim toate împreună și o să rezolvăm peste nu știu câte sute de ani și această problemă. Nu! Noi vă spunem foarte ferm, noi AUR vă spunem direct în față. Atâta timp cât Republica Moldova nu va lua ferm o poziție în privința acestei situații, acestor gardiști, acestor posturi ilegale și a faptului că nu controlăm o bună parte a teritoriului Republicii Moldova, atâta timp statul Republica Moldova se va confrunta cu hoție, cu trafic de ființe umane, cu trafic de armament, cu trafic de droguri, de alcool și de alte substanțe interzise. Trebuie să știți că toți cei condamnați în Republica Moldova au avut posibilitatea și mulți dintre ei chiar au fugit de justiția de Republica Moldova prin intermediul regiunii separatiste Transnistria. Trebuie să știți că aici în 2012 a fost... Apropo, Valeriu Munteanu îmi spune că Vladimir Plahotniuc tocmai pe aici a trecut. Trebuie să știți că în anul 2012, aici, la aceste puncte, a fost împușcat un tânăr, Vadim Pisar, pentru că și-a permis să nu se oprească la cerințele ilegale ale unor formațiuni paramilitare nerecunoscute și inexistente juridic. Trebuie să știți faptul că Republica Moldova, de-a lungul existenței acestei enclave, a acumulat 8 miliarde de dolari SUA datorie la gaz față de Federația Rusă. Pentru că Rusia își dorește acest lucru, pentru că existența în continuare acestui subiect pe harta politică a lumii și pe agenda publică a Republicii Moldova înseamnă un stat capturat, înseamnă un stat plin de corupție și un stat care nu își controlează nu doar granițele, dar nici cetățenii. Înseamnă insecuritate și injustiție pentru toți. Noi, AUR, ne asumăm foarte clar să spunem lucrurilor pe nume, fără jumătăți de măsură. Începând de aici și dincolo, este doar responsabilitatea Federației Ruse pentru tot ce se întâmplă, pentru tortură, pentru persecutări, pentru sechestrare de persoane și încălcarea drepturilor și libertăților fundamentale ale omului. De ce? Pentru că Republica Moldova la 1992 a semnat acordul de încetare a focului nu cu ei, dar cu Federația Rusă. Și dacă Federația Rusă a putut garanta faptul că focul se va înceta, atunci tot Federația Rusă este cea care garantează, după cum vedeți, toți sunt vorbitori doar de limbă rusă, toți sunt cetățeni ai Federației Ruse și au inclusiv drapelul Federației Ruse pe ei. Nu ascund acest lucru, o spun clar, o spun pe față. Să nu ne mai ascundem după false lozinci ale corupției, ale unui conflict pretins interietnic, dar să spunem verde în ochi. Și noi, AUR, vă spunem verde în ochi. Aici asistăm la un conflict dintre Republica Moldova și Federația Rusă, care nu vrea să accepte o Republică Moldova independentă, care nu vrea să accepte o Republică Moldova unită cu România și membră cu drepturi depline în Uniunea Europeană. Acesta este adevărul gol-goluț, fără menajeri, fără jumătăți de măsură și fără ocolișuri. Ceilalți care vă spun altceva vă mint și fac indirect sau direct jocul Federației Ruse, alimentând chimera unui conflict interietnic, a unui conflict pretins teritorial, așa cum au făcut și în Ucraina, așa cum au făcut în Georgia și în multe alte locații de pe glob. Noi, AUR, nu vom ceda și vom merge până la capăt, la CEC, la CUC, la Comisia de Securitate, la Consiliul Superior de Securitate și inclusiv la Curtea Europeană a Drepturilor Omului,
pentru ca toate organismele internaționale să ia act de faptul că oamenii de dincolo nu au dreptul de a alege și de a fi aleși garantat, că oamenii de dincolo sunt privați de dreptul de informare liberă, nu au dreptul la libera exprimare și la libera circulație. Sunt violate flagrant și pregnant toate drepturile și libertățile lor fundamentale. Nu există niciun instrument și niciun mecanism funcțional care să garanteze acest lucru. Dacă ar fi existat, aici ar fi fost prezenți cel puțin 4 observatori din partea acelei comisii unificate de control. Dar ei nu sunt prezenți pentru că au ordin de mai sus să nu facă acest lucru. AUR spune lucrurilor pe nume, AUR luptă pentru dreptatea moldovenilor de oricare parte a râului Nistru sau Prut s-ar afla. AUR spune exact ceea ce se întâmplă fără ocolișuri și fără jumătăți de măsură. Aliniați-vă, dragi prieteni, alături de noi, dacă vreți ca adevărul să încununeze această operă și dacă v-ați săturat de minciuni și propagandă ieftină care nu se mai termine de 30 de ani. Dacă vom continua la fel ca până acum, vom avea aceeași situație. Dacă ne vom asuma să spunem clar adevărul și să ne asumăm decizii curajoase și ferme, atunci vă asigur că această situație va lua sfârșit. Demnitatea este pâinea adevărului, una e țara, unul e sfatul țării. Asta ne-a spus Marele Ion și Doina Alda Teodorovici și pentru asta au fost uciși în același an 1992. Așa să ne ajute Dumnezeu. Aceștia sunt separatiștii noștri, aceștia sunt diavolii verzi care pun o graniță ostilă împotriva aceluiași popor care împiedică zi de zi. Ce e acolo? E ok, da. Stai mai mult la umăr, te rog, că dacă se încălzește telefonul, el se va deconecta. Te rog tare mult, stai la umăr dacă poți. Că dacă se încălzește, se stânge live-ul și am pierdut absolut totul. Te rog tare mult, prieten.
Da, le-am spus că da, n-am spus niciodată. Eu sunt aproape sigur că NATO să duce de jucători de vezi, poate fi niște cadre fantastic de bune. Ai să ai răzăși mari. Așa stricați, așa că urmează, reșează pe timpul, dar să ne apăs și urmează cu 10 secunde în urmă și o fac bine. Sună, închide-l. Închide-l că asta nu-i productiv. Am ușa să rog Ștefan să Пакет отсюда, отсюда пакет первым брать. Марка.
foarte cald și le-am recomandat să intre în autocar la răcoare, pentru că e mult prea cald. Da, eu aștept. Gata, domnul, ceva la toate. Să fac eu câte leacă. Spune. Asta m-am cortul și pus focul, da? Dar noi asta ne prochem și îți dăm jos este picioarele. Ca să manifestăm mulțumirea ca asta. Ideea mea e unul format, tot încercam, stai, mulți de prieteni, dacă erau o trebă și tot încercam să le mișcăm, să-i calmăm. Dar eu am luat așa dacă v-am arătat așa. Da? A, se vede când l-am împing? Chiar l-am împins gardist, așa? Da. Că n-are rost să fie. Am văzut cu toți gândeam atât, dar nu fac simulația aplicantă. Băi, steagurile nu ni le luați. Autocarul rămâne acolo. Părinții voștri ce zic? Vă susțin în ceea ce faceți? Nu vă e milă de voi, nu vă e rușine? Cât timp o să facă să lumea? Ați calculat? Nu. Dacă.
Alo, am uitat cu metalic. Am uitat. Da, pleacă și разворачиваемся, я выхожу на сам. Да. И то, что Подожди, почему фото? Что то?
Câți ai? 540. Avem informații sigure că îndată vor încerca să urce în autocar și să-l alunge de aici forțele gardiste. Au întărit maxim posibil rândurile. Până nu urcă cetățeanul de acolo, iată, nu te duci. Deschizi ușa înapoi și trebuie să vină unul care i-am zis să vină și te duci cu dânsul în mașină să faci cercul ăsta de 3 secunde. Cu dânsul în mașină. Am ușa să-l arăt eu ca să nu te porni nicăieri până el nu se Știu. El, corect, el t-a lămurit, dar te uși nu i-a dat. Любой лор, любой. Покажи права. Nu e adevărat. Nimeni și unul Cine cu busul galben? Dumitru. Dumitru e înăuntru în autocar. Nu e grav. Acum e microfonul galben. Nu, Cu dânsul. cu dânsul, el întors, nu ne tale. Ne tale e greu. Cam încoace. Dar nu răspund. De cine mai este? Lăsați-ți să-l întoarcă ei, dumneavoastră doar supravegheați. Dumneavoastră doar supravegheați, nu vă urcați în autocar. Eu o supraveghez de atunci zic să se întoarcă Nu, sau nu? el să-l întoarcă. Să urce unul de-a lor la volan să-l întoarcă. Cine de-a lor? Unul de-a lor, din aici. Nu. Invers? Da, din vers. Nu, că nu se știe, să-l trăsească ușor cu problema. Lor, cu tagii, da.
Nu la volan, volanul nostru, șofierul nostru la volan. Tătarul mongol. Dacă vă faci brâs, că să faci brâs. Nu-i nevoie, nu-i nevoie. Așa ne-o spus poliția noastră. Relax, de asta cum te-am gata, când termin chestia. Fugi, te rog, la umbră ca să moară temperatuра foarte mult. Da, fugi, te rog, la umbră, că la să moară. La căldură mai reduți. El se urcă, el la toate. Ia să închid live-ul ăsta, ca să păstrăm bateria.